Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi facem challenge-ul cu ce răm cum face într-o singură oră. Ceasul este 8:20, o să ne jucăm până la 9:20 și hai să-i dăm play. În general, cred că nu zic că nu jucăm mama, pentru că nu joc cel mai bine. Reușit în gift. Acesta pe care chiar îl vroiam. O să-mi fie cu direct. Îmi place, lasă. Vine și la prețuri. Uităm și la după la vente aer, o să vină și un episod de Fortnite OG, încă n-am apucat să orică vreau să facem chestia asta cu mama, pentru că dacă simt eu că dacă facem mai încolo pe la mijloc sezonului prin decembrie, în perioada Crăciunului, atunci o să vină și aș vrea fiecare să cumpărăm. Vreau să vă arăt o locație care mi-a descoperit în afară de Frog, aici este un chest mitic sau am în față mă sunt chest de pământ contact spirit și acum noi am văzut doar și aer toată spiritul o să am și tot spiritul. Ok, vou receber o nosso. Ok. Acum la primește asta mă este ambiționat. Am cu bronzul 1 sau 2. Cred. Da, trebuie să ne aruncăm lista și pot făceam un bronz 2. Deci avem prost. Deci prost aici. Acolo să ne contăm. Învățat că ne aruncăm foarte bine. Dacă ne dădeam un shotgun, mi creșteau mult șanse.
Ranger e fain. Cred că o să rămân cu să merg cu Joshua. Frumos. Și acum hai să vedem shop-uri. Luăm 2091, ok. Galact de Slav. Big Bite-ul. Foarte folosit. Flash-ul, văd că e Flash-ul. Colaborarea cu Spider-Man. Nu a fost la filme. A fost la filme. Papucii. Frumușii. Și am intrat în aici. Și de limbajul corect, regulamentar și vedem tot în aceleași locații. Putem și la mai multe de să zicem că un scar și tot. Ok. Ya no soy niña, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, se toma delito. El mal bajo que me mami me lo quito. Me lo quito. Ok, am já Spice șofer. Și mergem direct la final. Magic Mouses, acolo nu mi-am dat. Aici ar fi frumos dacă nu știu. Datul ăsta e 3. Dacă nu o să le-ai nimeni la începeam să lutez, să mai încercând să lutez, să mă mai plimb, să caut loot, poate mai găsesc niște player, nu mai puteam cu ei. Dar destul de slăbuți, chiar destul de slăbuți pentru această perioadă.
venit și locație foarte neavantajoasă. Am găsit chestul, în continuare am luat masca Oni, Fire Mask, care nu prea mă dă pe spate, sincer, nu prea îmi place mie. În continuare, loot la greu loot. Foarte mult loot. Aici mergeam deja pe munte ca să, nu știu, poate mai găseam niște playeri. Între timp m-am oprit la spiritul ăla și îmi place super slide-ul ăsta, care din 3 slide-uri, doar că să-mi schimb direcția, am ajuns aici. Bine, și saltul cu katana. Am ajuns, am deschis chestul ăla, că loot clar. Da, nu știu, mai e nimic, așa. Uitam acum cu spiritul de apă. Aici mă sunase un coleg să joc cu el, am zis nu, că să filmez. Așa, aici nu știam unde e spiritul de apă, așa că l-am mai, după ce nu l-am găsit, m-am dus și am mai dat, dacă o să vedeți aici, da. Nu l-am găsit și m-am dus să mai dau o dată reveal. În continuare, din nou slide-uri, mă luați pe slide și pe double jump-ul. În stânga să dacă vă uitați să vedeți că am primit ceva obiecte. Și da, cam asta a fost. În continuare vă las mai departe. În continuare mă duceam pe o bătaie, am luat niște bătăi, player, nu știu, mă atras, uitați, și de aici vă las. Bun. Deja că să după faza cu bătălia cu playerii, am plecat din nou după loot, după mai multă bătaie, încercam să stau lângă apă, deoarece aveam boomul acela de apă și da. Aici mă uitam după niște playeri, deoarece, na, playeri, bătaie, aici găsisem un slurtrap, care nu știam că mai există. Și aici nu știu ce am vrut să fac, pentru că vreau să iau tiroleana aceea de sus ca să cobor. Doar că nu știu ce am vrut să fac aici, pentru că m-am dus, m-am uitat, foarte bun loc pentru sniping. Și după ce am coborât și pe asta, am zis mă, stai alea, uitați fix ce am zis, am zis mă, stai alea, că eu am zis că eu. Avem 5 kill-uri, chiar o speră dacă mai dăm și voi.
Mai avem un meci, dacă mai punem un meci, că asta e perfect. Am zis că până la 9:20, asta este 47. Și am luat roz de mașină pentru octeni. Și variant. Și acesta. Și cel mai important. Ieșim în party. Așa. Cel mai important din locker. Scuzați-mă, la glidere. Shotgun umbrella. Dăm privire ca să nu se ducă timpul. Și din câte am văzut la Paul nu. O să rămânem în mijloc dacă se termină timpul. Așa am văzut, așa facem. Tare rău. Am făcut level încât să luăm cele două și mai dreapta până la Weaver și pentru la 12 și la 14. Avem un plus la 14. Deci, da. Sunt bine. Aș vrea să dăm un meci, dar doar că nu-i meci rank și fiind în challenge, nu vreau să mă trag în jos performanțele acelui player. Pentru că și să ai când a făcut acest challenge și-o luat niște prieteni în schimb. E foarte pentru asta. Le-am încercat să luăm trenul. La pump power m-am mai descurcat bine, dar pe lucru. Flop frogs, zicem că flop frogs. Facem așa fel, așa 3 au dat și găbenuși, are coroniță, nu și luat de la portocălie, am trecut la galben. Calbușul de în ziua tăierii porcului, nu înțeleg ce sens. Vedem frumuțe ce se propune. Că a fost și mai vedem. Scădem cu asta. Ce s-a făcut? Se propune să și uita și shop-ul în umbrela acesta în splendid. Venim direct pe Vula ca să facem acesta. E bani acasă. Dacă am venit pe player. Cum să mă luat din acum. Nu l-am pe aici. Mai prost. Ok, parcur pro. Dăm shotgun-ul. Și dăm cu... Ne-a decimat. Să se ne scadă la broz, nu știu că scoate. Da, nu ne scade la broz, dar nici nu crește. Timp mai avem de încă un meci. Mai avem timp de încă un meci. La șofer, nu mai avem corona, trebuie să mai timp pe MN ceva. Americani și ruși. Am intrat pe ce. Chiar că, ce părere aveți că mâine sau chiar în ziua în care vedeți voi acest episod de plin, cum o să-l postez, se va lansa un nou mod de joc care va fi un fel de Valorant, cum zicem. Un fel de Valorant. Pe Fortnite cu 5v5 first person. Atât de bine este first person, nou mod de joc.
like, un subscribe, un comentariu pentru că am dorit recomandate. Nu prea suntem recomandate. Am văzut că nu mai crescut o leacă view-urile, dar view-urile șanse de a până recomandate. Acum avem 3 de la 0.5. Adică m-ați ajutat, putem zice. Dar da, mai slăbuți. Zicem mereu să stați liniștiți pentru că acest fost are 100% șansă de spawner rate. Și ce așa, e de la cum se vă zice. Adică eu n-am mâncat, avem mare. Iar eu care îmi place, eu îl prefer pe cel cu lunetă. Dacă am pus ceva perfect. În continuare am luptat, am deschis chestul, ca niște șocuri și cum se merge. După care am luat ziua, am spus să am chestul inventar și inventar pentru că e o coroană la 1000 de metri. Și mă gândeam că poate ce știu eu. În continuare am deschis toate chesturile care nu știu în coale. Cred că unul nu a scăpat, plus minimum, pentru că na, heal. Ce să spun, nu uitați să dați like, subscribe, follow. Water boom. Că nu are cum am zis niciun ce nu a scăpat, am schimbat ceva shotgun-e. Am făcut când am prezit, dar nu știu exact ce am văzut. Și de aici revenim spre secțiunea de la bătaie, la video. Ok, am mai murit odată frumos. Nu stă party, adică nu a fost party, dar... Măcar am avut placement-ul 55. Return și ready, că mai avem încă jumătate de oră și o trebuie să mă pregătesc pentru... Oare eu acela, nu știu cum zice, dar mi-a avut fără momente care trece destul de repede cum drama încolo, din nou luptăm, mergem la ce suntem ca să după acolo n-a reușit. Colectăm ce elemental, nici nu vreau să scăpăm că de nici să nu avem dificultăți. Dar aici o să vă arăt cum construiesc. Ia uite ce bine știu să construiesc. Foarte bine știu. Și de aici încolo la fel mă chilesc puțin de viață și sunt un drum spre următoarea bătaie. Avem nevoie de un push, am văzut și push. Care nu lasă fața pământului. Am mers la ce se află prin acest fel, am văzut că e drumul închis, că dacă poți să nu fost închis, dar așa mi s-a părut, așa că am luat-o pe traseul obișnuit, căutând player și bătaie, totuși deoarece, nu știu, cum vezi pe ecran se vedea urme de tras, de nuanțe, că am încercat să mă duc pe acolo, nu mergeam în aceeași direcție, am un chimpas, așa că am zis să o las mai încolo, ca să nu zic altceva, și mi-am văzut în continuare drum mai departe. Aici am luat launchpad-ul și ne-am dus până la acest statuet, nu știu cum ziceți, de spiritele mapului, ca să luăm bunurile și o armă epică. Am luat bunul de apă, spiritul de apă clar, ca să nu dea acele buni care mi se pare cel mai OP. Deci literalmente acela este cel mai OP bun din tot jocul. N-am văzut ce armă epică ne-a dat, posibil aceeași. Pe aici ne-am pus să ne batem cu boss-ul și de aici vă las pe voi să vedeți ce s-a întâmplat.
Trebuie să-i dau cu patane. 70 ceasul 9 și 10. Nici nu știu așa m-am dat la aici, că mi-e foame. Dar mai avem 10 minute. 10 minute ca să fiu mici. Recunosc să facem o oră full pentru că mi-e foame. Oricum, cred că mai de 1 minut, 10 minute. Deci ceva genul așa, că acesta a fost videoclipul, like, subscribe, follow pe TikTok. Nu postez nimic, am posibil să postez niște mici sketch-uri și informative. Nu mai gândesc, dar dați follow acolo ca să fiți pregătiți în caz de. Deci like, subscribe, follow, comentariu și spuneți-le și prietenul vostru și să se aboneze la acest canal. Noroc la de Fortnite, în vară o să facem niște live-uri posibile. Deci, acesta am fost eu, Dolphin YouTube, follow, like și larve.